Mulți mă întreabă de ce repet iar și iar aceeași durere și suferință. Răspunsul este că în copilăria ta ai rămas cu povești care s-au terminat urât, dureros. Acum, ca adult, cauți aceeași poveste inițială pentru că ți este familiară și cred că nu vei mai repeta povestea și o să ajungi să o închei frumos. Ca să reușești să schimbi finalul poveștii, ai nevoie să schimbi felul în care percepi lucrurile din jurul tău. Și mai ales din interiorul tău, să descoperi noi resurse din care doar să acționezi, fără să reacționezi. Atâta timp cât ești pe pilot automat, reacționezi la aceeași stimul și repeți povestea chiar dacă ești adult. Când reușești să ieși din reacție, ai reușit de fapt să vindești ceva din tine care îți crește exponențial resursele interne și starea de bine începe să vină mult mai ușor din interior, ieșind astfel din bucla în care te tot învârteai de suferință. Scrie-mi în comentarii ce bucle traumatice le tot repeți. Sunt Elena Paula Ciubei și te susțin să-ți creezi corpul și viața pe care le dorești.